Bună dragilor și bine ați venit la o nouă citire. De această dată te invit la o citire pentru următoarele 24 de ore. Din momentul în care tu ai intrat pe acest videoclip, nu este important momentul în care videoclipul a fost postat, ci atunci când tu ai intrat, de atunci e valabilă. Hai să vedem pe dragoste. Care e situația în momentul de față? Unde ești? Ce se întâmplă aici? Wow! Păi în momentul de față văd că ești foarte agitat atunci când vine vorba de dragoste și parcă puțin mai este până la un final foarte brusc. Pentru unii văd aici că sunteți așa într-o perioadă în care despărțirea poate să apară la orice scânteie, dar pe de altă parte văd aici foarte mult stres, văd aici o suferință legată de dragoste, legată de inima ta. Unii, așa cum am spus, ați trecut printr-o despărțire bruscă sau ați aflat niște lucruri care v-au lăsat destul de reci. Pe de altă parte văd aici, nu știu, o lipsă de comunicare. Da? Poate să fie chiar și un moment în care e ca și cum te abții ca să pui capăt acestei situații sau poate să fie faptul că te afli în momentul de față pe dragoste, într-un moment limită, în care ți-ai pierdut încrederea, ți-ai pierdut speranța, ai impresia că nimic nu mai poate să fie. Da? Totuși văd aici foarte multă bucurie pentru tine. Da? Totuși văd aici multă împlinire. Hai să vedem ce este cu acest cavaler de spade. Poate e cineva din jurul tău care e așa, care e la un pas de a pune punct. Cavalerul de spade. Uite, aici e vorba de un suflet pereche sau este vorba despre o problemă foarte veche. De asemenea, văd că ți este foarte dor de cineva și suferi din acest motiv. Pe de altă parte, văd aici faptul că cineva abia așteaptă să-ți spună, faptul că își dorește să se împace cu tine, nu mai poate să mai aștepte, da? Pe de altă parte, văd niște discuții aici legate de niște persoane mai tinere. Da? Văd aici și faptul că cineva vrea să lase în urmă o perioadă mai puțin plăcută și cineva își dorește liniște și pace. Poate e vorba de tine. Să vedem ce-i cu finalul, despre ce-i vorba. Da, este acel moment în care pur și simplu îți propui, da, să lași în urma ta tot ceea ce a durut, toate momentele dificile din punct de vedere relațional, dar pentru unii văd clar aici și o despărțire. Da? Fie s-a produs deja, fie sunteți într-o etapă de genul acesta. Pentru că, uite, lucrurile aici se mișcă mult prea lent și văd o persoană care minte, o persoană care evită să comunice, cineva care evită să facă activități împreună cu tine. Hai să vedem ce urmează totuși în dragoste. Pentru tine urmează o victorie, urmează o bucurie, fie o întâlnire cu persoana iubită, fie, uite, este vorba despre un moment în care vreți să vă simțiți bine, vreți să vă întâlniți. 6 de bâte reprezintă acel moment în care tu te simți extraordinar de benefic într-o situație, însă, pe de altă parte, văd faptul că în viitorul apropiat aici vei evita să comunici. Hai să vedem ce-i cu bucuria. Este o bucurie aici care poate să vină la o vreme de seară sau este o bucurie într-un moment în care e ca și cum nu vrei să mai vezi prin jurul tău lucrurile negative, lucrurile urâte, ci vrei doar să simți lucrurile într-un anumit mod. Văd aici totuși că este ceva legat de o speranță pe care tu o ai foarte mare în legătură cu această persoană. De asemenea, văd aici că pentru tine apare o bucurie printr-un mesaj pe care îl primești, printr-o propunere care ți se face. Da? Și văd și faptul că această persoană îți pregătește ceva, vrea să se vadă cu tine, se pregătește să acționeze într-un anumit mod. O legătură mai văd cu un vărsător. E ceva ce tu speri și da, această dorință poate să devină realitate foarte rapid, însă eu văd aici o discuție în contradictoriu. Da? O discuție în contradictoriu și văd aici o problemă legată fie de un angajament serios, fie o problemă legată de o căsătorie pentru alții dintre voi. Dacă ești o persoană singură, aici, uite, poate să apară cineva. Da? Totuși, iar mi apar aceste cărți de apăsare.
Da? Adică apare doar așa o rază, da? La orizont, apare doar așa o speranță. Da? Bun. Oricum ar fi în viitorul apropiat, nu văd aici ca lucrurile să se clarifice în totalitate, da? Mai ales dacă este vorba despre o decizie pe care cineva trebuie să o ia sau mai ales dacă este vorba despre faptul că cineva trebuie să se împartă aici, da? Între tine și prieteni sau tu trebuie să te împarți între persoana iubită și un prieten. Hai să vedem puțin încă o carte pentru Steaua. Da, este clar, uite, ți se arată lumina de la capătul tunelului, ți se arată calea, da? Chiar dacă, uite, e ca și cum e nevoie să accepti faptul că ceva aici nu o să funcționeze sau ceva nu merge. Să vedem pe bani și pe carieră cum stau lucrurile în momentul de față. Bun, în momentul de față văd aici că ești foarte entuziasmat de ceea ce faci, poate chiar lucrezi sau aștepți un răspuns. De asemenea, văd niște vești bune care vin către tine legate de planul tău financiar și un ideal care să știi că devine realitate. În viitor, uite, în viitor văd aici faptul că vei primi un răspuns pozitiv, un răspuns pozitiv legat de dragostea ta, legat de iubirea ta. De asemenea, văd aici foarte multă bucurie, armonie, liniște. Poate să fie chiar și un moment dificil, da, prin care vei trece. O discuție pe care o vei avea, un contract pe care reușești să-l semnezi, dar de asemenea văd aici că poți să primești niște bani sau poți să primești niște cuvinte de laudă, de apreciere. Aici, uite, tu vei găsi o soluție, da? Vei găsi o soluție din punct de vedere financiar, se va întâmpla ceva. Și uite, văd aici că în sfârșit vei reuși să strălucești. Dacă aștepți un răspuns pe muncă, acesta este pozitiv. Hai să vedem pe casă și familie. Cum stau lucrurile în momentul de față? Uite, văd aici pe cineva care se pregătește să facă drum către tine. Tot faetonul vorbește despre o legătură cu zodia Rac. Posibil în acest moment să ai parte de un triumf în casă, în familie sau îți vine cineva în vizită, vrei să pleci tu undeva. Poți să ai rude plecate. Văd că, uite, aici primești o veste bună sau ai primit deja ceva legat de bani. E ca și cum studiezi deja această schimbare. Unii poate vreți să faceți schimbări în casă, alții poate vreți să vă mutați, dar aici văd clar că tu studiezi ceva. Studiezi o ofertă și de asemenea văd că înveți ceva de acasă sau lucrezi de acasă. Poți să ai un copil în casă sau un adolescent. Hai să vedem ce urmează. Wow! Urmează un drum scurt pe care îl vei face, da? Și urmează un moment în care să știi că tu vei reuși să lași în urmă niște greutăți, să lași în urmă niște lucruri mai puțin pozitive pentru tine. Da? Vei reuși să lași în urmă această apăsare, această tristețe, această lipsă de bucurie. Hai să vedem surpriza ta, care e surpriza în momentul de față. Wow, surpriza pentru tine vine din partea unui rege de monede. Surpriza poate să țină chiar de planul financiar sau surpriza poate să țină de seriozitatea de care cineva dă dovadă. Aici poți avea o legătură cu o zodie de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn, pentru unii dintre voi. Și este ceva la care persoana asta tot a stat, s-a gândit, a așteptat. Și mai văd aici o surpriză legată de o veste bună, un as de cupe care vine cu multă liniște, pace, poate chiar o întâlnire la un pahar de ceva împreună cu o persoană, mai văd aici. Și uite, regina de monede, da, este clar aici că tu vei sărbători ceva, vei avea parte de o bucurie foarte mare pentru inima ta. Uite, va fi o bucurie legată de planul material pentru unii. În alte cazuri văd aici o izbucnire, da, a unei persoane
dragi ție. Poate să fie vorba despre o persoană care pur și simplu reacționează, cineva care dorește să rămână așa mai izolat sau mai izolată. Poate e cineva care evită să se vadă cu tine sau poate să fie chiar cineva care s-a săturat de toată această poveste. Da? Uite, o problemă de sănătate văd aici sau o senzație de singurătate, de abandon. Deci de aici chiar vine surpriza în această situație. Mai vreau o carte. Ce este cu acest as de cupe? As de cupe, as de bâte. Foarte frumos. Deci e clar aici că aici tu e posibil să întâlnești o nouă persoană, să știi. De asemenea, văd o discuție pe care o vei avea aici, care te va surprinde, legată de un contract serios pe care îl semnezi, o înțelegere, o surpriză legată de o căsătorie pentru unii dintre voi și chiar veți rămâne extraordinar de surprinși din acest punct de vedere. Da? Văd că vă va fi teamă. Vă va fi teamă. Da? Surpriza mai vine și printr-o închidere, da? Cineva chiar vrea să lase ceva în urma sa. Ia să mai vedem și acest tarot ce vă spune. Da? Pentru că văd aici totuși niște momente extrem de emoționante pe care le vei trăi împreună cu o nouă persoană sau împreună cu un bărbat. Ideea este că cineva aici trebuie să lase ceva în urmă, cineva trebuie să accepte că a pierdut. Da? Totuși văd o stare de plictiseală, 4 de cupe, 9 de bâte. Hai să vedem ce este cu acest personaj aici. Bun, este o persoană care va lua o decizie destul de ciudată, adică e ca și cum se întoarce deodată la 180 de grade. Da? Hai să vedem, asul de cupe. Cineva care vine către tine. Asul de cupe. Asul de cupe, uite, vine cu un moment al adevărului, da? Persoana asta îți va demonstra faptul că ți este fidelă, faptul că ți este alături și veți avea niște discuții extraordinar de interesante. Uite, ceva legat din nou de un drum împreună, de o căsătorie, de o bucurie. Hai să vedem, asul de bâte. Asul de bâte, uite, vine cu o întâlnire în cadrul căreia veți face o activitate nouă sau este vorba despre o întâlnire în care voi doi vă simțiți bine. Uite, serviți ceva, stați de vorbă și e clar aici că eu văd că lucrurile vor merge către bine. Deci asta e surpriza ta. Și să vedem ce îți va spune această persoană, că ceva îți va spune. Uite, ceva legat de drumul său. Uite. Aici, uite, poți afla vești, fie legate de un nou proiect împreună cu acest om, fie niște vești legate de un copil. Mai văd aici niște vești legate de o nouă viață împreună. Da? Dar uite, dacă ești o persoană singură, vezi că apare cineva, dar e o persoană nouă pe care o cunoști, fie pe internet, fie într-o situație anume. Bun. Cineva, uite, parcă îți spune aici că da, vrea ceva serios cu tine, vrea ceva stabil și chiar vei rămâne surprins sau surprinsă. Și ciudat este că lucrurile se stabilizează, deci este o hotărâre pe care cineva o va lua. Fie o hotărâre de a rupe ceva anume, fie o hotărâre de a se schimba la 180 de grade. Bun, dragilor, acestea au fost previziunile. Mai vreau și un mesaj din partea îngerilor romantici, să vedem despre ce e vorba cu surpriza asta, că m-a pus pe gânduri foarte mult. Uite, este timpul să te deconectezi de lume.
Da? Deci asta va fi surpriza, că te vei deconecta total împreună cu această persoană. Într-o relație de toxicitate, mai văd aici, da? Și ți se spune să-ți lași prietenii să te ajute, ți se spune să ceri și să accepti ajutor, uite, din partea celorlalți, da? Se spune să-ți explorezi sentimentele, să explorezi ceea ce este aici. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu îți mulțumesc pentru atenție. Dacă ai rezonat cu aceste mesaje, nu uita să te abonezi, să apeși clopoțelul, apasă butonul de like, funcții gratuite pentru toți și de asemenea te invit cu drag și la o altă citire dacă vrei să mai vizionezi. Eu îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.